Povestea lui Aleodor împărat. A fost odată un împărat. El ajunsese la căruntețe și nu se învrednicise a avea și el măcar un copil. Se topea de-a în picioarele bietul împărat să aibă și el, ca toți oamenii, măcar o stârpitură de fecior, dar în deșert. Când tocmai la vreme de bătrânețe, iată că se îndură norocul și cu dânsul și dobândi un drag de copilaș, de să-l vezi și să nu-l mai uiți. Împăratul îi puse numele de Aleodor. Când fu al boteza, împăratul adună răsărit și apus, miază zi și miază noapte, ca să se veselească de veselia lui. Băiatul de ce creștea, de-aia se făcea mai isteț și mai iscuțit. Nu mai trecu mult și iată-l că împăratul ajunse la marginea groapei. Când fu la ceasul morții, el luă copilul pe genunchi și îi zise: „Dragul tatei, iată că Dumnezeu mă cheamă. Sunt în clipa de a-mi da obștescul sfârșit. Eu văd că tu ai să ajungi om mare și chiar mort. Oasele mele se vor bucura în mormânt de isprăvile tale. Asupra cârmuirei împărăției n-am nimic să-ți zic, fiindcă tu, cu iscuțimea ta, știu că ai să o duci bine. Un lucru nu mai am să-ți spun. Vezi tu muntele acela de acolo? Să nu te ducă păcatele să vânezi pe acolo, că e nevoie de cap. Acel munte este moșia lui jumătate de om, călare pe jumătate de iepure șchiop, și cine calcă pe moșia lui nu scapă nepedepsit. Îl jeliră ai săi, îl jeliră boierii, îl jeliră și poporul. În cele din urmă trebuiră să-l îngroape. Aleodor, după ce se urcă pe scaunul lui taicăsu, deși copilandru, puse țara la cale ca un om matur. Toată lumea era mulțumită de domnia sa și oamenii se făleau că le-a fost dat de sus ca să trăiască în zilele lui. Adesea ieșea Aleodor la vânătoare ca să-și petreacă ceasurile ce-i prisosea de la treburile împărăției. El ținea minte ce-i spusese tatăl său și se silea să-i păzească cuvintele cu sfințenie. Într-o zi, nu știu cum făcu, dus fiind pe gânduri, și alunecă de călcă pe pământul pocitului de om. N-apucă să facă 10-20 de pași și iată că se pomeni cu dânsul dinaintea lui. Acum nu era lui că trecuse pe pământul omului cel slut, ci era ciudă cum de să calce vorba tatălui său, ce-i spusese cu grai de moarte. Pocitania pământului îi spuse: „Toți nelegiuiții ce încalcă hotarul cad în robia mea.” „Mai întâi trebuie să știi,” răspunse Aleodor, „că din nebăgare de seamă și fără voia mea am călcat pe cuprinsul tău și n-am niciun gând rău asupra-ți. Ba, eu te socotea mai altfel, dar văz că ai de gând să-și ceri iertăciune de la mine ca toți fricoșii. Ba să mă ferească Dumnezeu. Eu ți-am spus curatul adevăr și dacă vrei luptă, alegeți. În săbii să ne tăiem, în buzdugane să ne lovim, ori în luptă să ne luptăm. Nici una, nici alta. Ci ca să scap de pedeapsă, alt chip nu e, decât să-mi aduci pe fata lui Verteș împărat.” Aleodor voi să se codească oarecum. Ba că treburile împărăției nu lasă, ba că n-are călăuz, ba că una, ba că alta. Dar unde vrea să știe pocitul de toate astea? Aleodor se știa vinovat, deși fără voia lui, dar știa că a făcut un păcat și a călcat pe moșia slutului. Mai știa iar că de omul dracului să dai și să scapi, să n-ai nici înclin, nici mânecă cu dânsul. Jumătate de om călare pe jumătate de iepure școp știa că deoarece Aleodor i-a făgăduit, apoi are să stie cuvântul ca unul ce era om de omenie, și zise: „Pasă cu Dumnezeu și să-ți ajute să vii cu izbândă bună.” Aleodor plecă și cum mergea el gândindu-se și răzgândindu-se cum să-și îndeplinească sarcina, se pomeni la marginea unui elieșteu și o ștucă se zbătea de moarte pe uscat. Cum o văzu, el se duse să o ia ca să-și aline foamea cu dânsa. „Nu mă omorâ, făt frumos,” îi spuse știuca, „ci mai bine dăm drumul în apă, că mult bine ți-o-i prinde când cu gândul n-ai gândi.” Aleodor o ascultă și o dete în apă. Atunci știuca-i mai spusă: „Ține acest solzișor și când vei gândi la mine, eu voi fi la tine.” Când, mai târziu, iacă că Aleodor se întâlnește cu un corb ce avea o aripă ruptă și voind să vâneze corbul, el îi zise: Făt frumos, decât să-ți încarci sufletul cu mine, mai bine ai face să-mi legi aripa, că mult bine ți-o prinde.” Aleodor îl ascultă, căci era băiat viteaz și de treabă, și îi legă aripa. Când era să plece, corbul îi zise: „Ține penița asta, voinicule, și când vei gândi la mine, eu voi fi la tine.” Luă penița Aleodor și-și cătă drept drum, dar nu făcu el ca la 100 de pași și iată că dete peste un tăune. Când se gătea de a-l strivi cu piciorul, tăunele zise:
Cruță-mi viața, Aleodor, împărat, și eu te voi mântui pe tine de la moarte." Auzind Aleodor unele ca acestea și că îi zise și pe nume, ridică piciorul și lăsă pe Tăune să se ducă în voia lui. Și mergând înainte cale de nu știu câte zile, dete de palatele lui Verdeș împărat. Cum ajunse aici, se puse la poartă și așteptă ca doar de va veni cineva să-l întrebe ce caută. Stete o zi, stete două, și ca să vină cineva să-l întrebe ce voiește, ba. Când fu în ziua a treia, Verdeș împărat chemă slujitorii și le dete o gură de orpomeniu. Cum se poate, le zise el, să stea omul 3 zile la poarta mea și să nu meargă nimeni să-l cerceteze? Pentru asta vă plătesc eu simbrie, pentru asta vă am eu la mine pe procopseală. Slujitorii dădeau din colț în colț și nu știau ce să răspundă. În cele din urmă chemă pe Aleodor și îl duse înaintea împăratului. Ce vrei, flăcăule?" îi zise împăratul, și ce aștepți la poarta curților mele?" Ce să voiesc, mărite împărate? Iată sunt trimis să-ți cer fata." Bine, băiete, dar mai întâi trebuie să facem legătură, căci așa este obiceiul la curtea mea. Ai voie să te ascunzi unde vei voi în 3 zile de-a rândul. Dacă fiica mea te va găsi, capul ți se va tăia și se va pune în parul ce-a mai rămas, din 100 fără cap. Iar dacă nu te va găsi, atunci cu cinste împărătească o vei lua de la mine." Așa, așa. Se puseră, făcură legătură, scriseră carte și o întăriră. Viind fata de față, se învoiră ca a doua zi el să se ascundă cum va ști mai bine. Iar dacă se învoiră, el rămase într-un neastâmpăr ce-l chinuia mai cumplit decât moartea. Tot mergând pe gânduri și tot plănuind, iacă că și-a aduse aminte de Știucă. Scoase solzul, se uită și se gândi la stăpâna lui. Când iată, mare ca Știuca, și veni și-i zise: Ce poftești de la mine, făt frumos? Ce să poftesc? Iată ce mi s-a întâmplat. Nu știi tu ceva să mă înveți?" Ea nu te mai îngrija, lasă pe mine." Și îndată, lovind din coadă, făcu pe Aleodor un peștișor și l-ascunse pe fundul mării printre ceilalți peștișori. Când se sculă fata, își luă ocheanul și se uită după el în toate părțile. Nu-l văzu. De unde ceilalți care veniseră să o ceară în căsătorie se ascundeau prin pivnițe, pe după case, pe după câte o șiră de paie, Aleodor se ascunse altfel, încât fata intră la grijă că o să fie biruită. Cei veni ei se uită cu ocheanul și în mare și îl zări pe fundul mării. Păsămite, ocheanul ei era năzdrăvan și magic. Ieși de acolo, hoțomanule," îi zise ea râzând. Ce mi te-ai pozmăgit așa?" N-avut încotro și trebuie să iasă. Ea-i zise împăratului: Mi se pare, tată, că flăcăul ăsta mi-a venit de hac. Și multe nurliu și drăgălași. Chiar de l-oi afla până la a 3-a oară să-l ierzi, tată, că nu e prost ca ceilalți. Boiul lui îl arată a fi ceva mai deosebit." Vom vedea," îi răspunse împăratul. A doua zi ce-i veni lui se gândi la corb. Acesta fu numai decât dinaintea lui și-i zise: Ce mai vrei, stăpâne? Ia uite-te, neiculiță, ce mi s-a întâmplat. Nu știi tu ceva să mă înveți?" Să vedem." Și lovindu-l cu aripa, îl făcu un pui de corb și îl vârâ într-un stol de corbi ce se urcase până la vântul turbat. Cum se sculă fata, își luă ocheanul și iarăși îl cătă prin toate locurile. Nu e. Caută-l pe pământ? Nu e. Caută-l prin ape și prin mări? Nu e. Se luă de gânduri fata când, către nemiezi, cei veni ei se uită și în sus și, zărindu-l în slava cerului printre stolul de corbi, începu a-i face cu degetul: Gâdi, gâdi, tâlharule ce ești! Dă-te jos de acolo, omule, ce mi te-ai făcut așa, pitcoace de pasăre! Nici în rai nu scap de mine!" Se dete jos că n-avea ce face. Împăratul începu a se minuna și el de istrițimea lui Aleodor și își plecă urechea la rugăciunile fiicei sale. Însă, fiind legătură, ca să se ascundă până de 3 ori, împăratul zise: Da, minune, ia să vedem unde are să se mai ascundă." A 3-a zi dis de dimineață se gândi la Tăune. Acesta veni într-un suflet. După ce îi spuse ce voiește, Tăune le zise: Lasă pe mine. Îl făcu o lindă și l-ascunse chiar în coada fetei, fără să simtă ea. Sculându-se fata și luând ocheanul, îl căută toată ziua și ca să dea de dânsul nici cât. Ea se dădea de ceasul mort și că îl simțea, îi se arăta ei a fi prin preajmă, dar de văzut nu-l vedea. Către seară, obosită de căutare, strigă: Arată-te odată, te simt că ești pe aici pe aproape, dar nu te văz. Tu m-ai biruit, a ta să fiu. Dacă auzi el că e biruită, se dete binișor jos din coada ei și se arătă. Împăratul n-a avut nici el ce mai zice și îi dete fata.
Când plecară, îi petrecu cu mare cinste și alai până afară din împărăția lui. Pe drum îi stătură să facă popas și după ce împucară câte ceva, el puse capul în poala ei și a dormi. Fata de împărat, tot uitându-se la el, îi se scurgeau ochii după frumusețea lui. Inima îi dete brânci și ea nu se putu opri, ci îl sărută. Aleodor, cum se deșteptă, îi trase o palmă de auziră câinii din Giurgiu. Ea plânse și zise: "Au, Aleodor, dragă, dar grea palmă mai ai. Te-am împălmuit pentru fapta ce ai făcut, căci eu nu te-am luat pentru mine, ci pentru cela ce m-a trimis pe mine. Apoi bine, frățioare, de ce nu mi-ai spus așa de acasă, căci atunci știam și eu ce să fac. Dar lasă, nici acum nu e timpul trecut." Pornind și de aici ajunseră cu sănătate la jumătate de om, călare pe jumătate de iepure șchiop. "Iată, m-am închinat cu slujba," zise Aleodor, și voi să plece. Fata, când văzu pe acea iazmă, se cutremură de scârbă și nu voia să rămâie la dânsul. Slutul se dete pe lângă fată și începu să o linghișească, dar fata îi zise: "Piei de dinaintea mea, că te trimi la mumă ta, iadul care te-a vărsat pe fața pământului." Sluțenia de om se topea de dragostea fetei, se lungea cu burta pe pământ și umbla cu șoșele, cu momele, să înduplece pe fată, al lua de bărbat. Dar feritul la sfântulețul să se apropie de dânsa, căci îl ținea țintuit în loc cu ochii cât colo. "Piei, necuratule de pe fața pământului, să scape lumea de o ciumă și de o holeră ca tine." Mai stărui ce mai stărui și dacă se văzu înfruntat până într-atât, iazma plezni de necaz. Cum de să fie el ocărât atât de mult de o cutră de muiere? Atunci Aleodor întinse cuprinsul său și peste moșia lui jumătate de om, călare pe jumătate de iepure șchiop. Luă de soție pe fata lui Verdeș împărat și se întoarse la împărăția lui. Când îl văzură al de gloatele venind teafăr, alături cu o soțioară de-i râdea și stelele de frumoasă, îl primiră cu mare bucurie și, urcându-se din nou în scaunul împărăției, domni și trăi în fericire până se istoviră. Iar eu încălecai pe-oșa și v-am spus povestea așa.